îți doresc, măicuța mea, de ziua ta, să fii mereu cu oameni dragi alăturea. Ștergeți lacrima mâhnirii, vin culmea fericirii, ocrotită mamă fii de Dumnezeu. Bună ziua și bine ați găsit. Mi-a să fiți omăceată din această zi frumoasă. Da. Noi suntem de la compania Fort Surprize, cei care luptă emoții, tot pe buze. Și în primul rând, pentru dumneavoastră, avem această floare, să fie aici aveți o tortă și ciocolatele, ca să vă întocați cu viața dumneavoastră frumoase, așa, tot sunt pentru dumneavoastră. Iar șampania cred că se iau în soțul lui, ca să cinstiți de sănătatea soției dumneavoastră. Da? Ca spuneți-mi cea mai importantă, înțelegi de unde vine această surpriză? Mă pricep, de la Nora, de la scumpa mea noră Ioana. Care ești în depărtare, da? În depărtare la Italia și am emoții, îmi curg lacrimile de bucurie. Așa este, exact, este din partea... Dumnezeu să o păzească, cât de grabă o așteptăm și credința, la 31 îți pornește și o așteptăm cu nerăbdare. Așa, și să știți că nu doar din partea Ioanei, dar este din partea ficiorului Artur. Artur, dumneavoastră, este ficiorul meu, da, este da, din da, partea da, lor, care mă transmite și aveți și dumneavoastră un le mic... Le mulțumesc ca la ambii, la mândoi. Așa, aveți și dumneavoastră un mic mesaj care ne rugați să-l recit. Scumpa noastră mamă, permite-ne să te felicităm cu ziua ta de naștere. Noi îți urăm mulți, mulți ani sănătoși, să fii mereu așa veselă și bună la inimă cum ești de obicei. Și să ne fii alături încă mulți, mulți ani înainte. Cu multă dragoste și dor din partea copiilor tăi, Artur și Ioana. Mulțumesc, mulțumesc mult. Așa. Dar dacă aveți dumneavoastră să-i transmiteți un mic mesaj, un semn de mulțumire pentru astfel de surpriză? Nu ce, îi doresc mult, mult sănătate, un drum bun, să o păzească Dumnezeu, să o aibă fără nicio primejdie la drum. Și o așteptăm cu mare, mare nerăbdare și noi. Să ne întâlnim la o masă tot. O așteptăm și mai târziu, cu tăti, că nu e astăzi împreună cu noi, dar avem grijă și când a să ajungă și ea. Și îi doresc mult sănătate, să fie fericit, să am doi simpații și să fie fericit toată viața mea. Și copilași, da, desigur și copilași, fiindcă până când nu suntem bunici, dar așteptăm. Toată înainte, sigur. Eu îți doresc, măicuța mea, de ziua ta, să fii mereu cu oameni dragi alăturea. Ștergeți lacrima mâhnirii, vin culmea fericirii, ocrotită mamă fii de Dumnezeu. Să nu-ți pară rău vreodată, că nu se întoarce roata, mamă suflet tânăr vei avea mereu. Să nu-ți pară rău vreodată, că nu se întoarce roata, mamă suflet tânăr vei avea mereu. Mamă, iarăși vine toamnă, împodobită ca o doamnă, n-are liniște nici ea. Ce-a fost verde ruginește, ce-a înflorit se ofilește, vântul rece-i rupe haina sa.